Salutare toată lumea, bine ați la un nou episod. Astăzi suntem aici cu Alex Capra Verde. Și m-am bușit în prima. Da, Alex Capra Verde și joacă Gren. Eu l-am terminat. Bine, m-am speriat un pic. Ce ți-a fost? Nu cred, o cheie mai aveam să dau bine. Stai, bă, că știa cum.
4. Am căcat. Are morți motiv. S-a închis ăsta de la voi. Băi, fraților, și cam atât cu acest episod. Nu uitați să dați un like, să vă abonați. Acesta a fost cel mai scurt episod care l-am făcut.